Soon it won't be long. Keep on, keep running. Salut, eu sunt Baronul și astăzi o să vă prezint cele mai noi moduri din GTA 5 cu mașini pe care le puteți instala. Avem prima mașină, seamănă cu un Camaro, chiar cu cel din Transformers. O să vă pun link în descriere și cum să le instalați. Se instalează modurile cu mașini. Hai să vedem prima mașină. Și ea de seamănă cu un Camaro, dar de fapt se numește Vigero VL1. Vedem interiorul. Asta e interiorul. Se descurcă pe top speed și accelerați. Destul de acceptabil. Și o să începem acum să o tunăm puțin mașina. Folosim Simple Trainer. Mergem aici la Vehicle. Vehicle Mod. Și avem toate nebuniile astea. Ia să vedem unde merge. Oh, uite aici în spate merge. Să punem spoiler. Mamă, câte variante sunt. Să vedem din lateral așa. Oh, ce e asta, frate? Deci toate mașinile, de fapt nu toate, de astăzi merg tunate. Hai să lăsăm pe asta că e în ton cu caroseria, după care mergem la bumperul din spate. Ideea e că trebuie să scrie acolo dacă au tuning pe ele, atunci le putem tuna. Lateralele. Hai să le lăsăm în ton sau hai să lăsăm așa. Eșapamentul. Deci că e un Need for Speed ăsta în care poți să tunești ceea ce vrei tu. Engine cover. Văd că aici nu prea merge. Grila. Cum vrem să o avem. Hai să lăsăm pe asta. O, și avem aici acoperiș. Plafonul de fapt. Avem toate chestiile astea. Să punem una pe centru. Avem și codița de rechin. Sau putem să punem mai multe, văd. Oh, și roof. Avem așa. Dar pierdem toate detaliile. Să lăsăm negru. Dar dacă lăsăm negru va trebui să schimb toate la las așa. Și acum facem upgrade. La tot ce se poate. Ori nu avem suspensia, uite cum se coboară. Wheels le lăsăm așa și cam asta e. Hai să vedem acum cum se comportă. E mai race. Țin mai race mașina acum. O să găsiți și linkul de unde puteți să descărca în descrierea videoclipului. Inclusiv cum se instalează modurile cu mașini. Oh, cum se vede cu la... Da, se vede și nu prea se vede, nu mai vezi pe unde să mergi. Dar ce naiba, e strâmb? Nu e drept, dar din mașină se vede puțin strâmb. Cred că e unghiul în care mă uit eu. Voiam să merg spre autostradă cu ea. No, ne strică mașina, nu are cum să ne strice pentru că avem activat modul God pe mașini. Băi, ce faceți, mă, frate? Dați-vă la o parte. Foarte ușor pierzi controlul cu ea. Dacă am tonat-o, văd că merge puțin mai bine. Cred că și accelerația a crescut. Nu mai știu unde e autostrada. Cred că undeva la dreapta pe aici. Hai să luăm pe aici prin cartier. Interiorul l-am văzut. Claxonul l-avem de poliție acum. L-am schimbat eu. Că după dealul ăsta autostrada undeva. Nu mai știu exact. Așa. Hai să vedem următoarea mașină. Folosim din nou Simple Trainer să o spawnăm. Să ducem la Vehicle Spawning și scriem denumirea. Este un BMW 3E 30. Un BMW vechi din 90. Are afișate pe ea aceste abțibilduri.
BMW. Ia să vedem dacă asta merge tunată. Spoiler, ne interesează, aș vrea să-i pun un spoiler că nu-mi place așa stock. Name not found. Ah, ba da, uite că merge. Deci asta merge tunat. Sunt pus la negru. Front bumper și front bumper merge. Asta cred că e cel mai mișto. Rear bumper. Nu avem. Laterale nu avem. Eșapament, nu? Ah, și uite avem roll cage. Să-i punem. Nu. Roof. Avem și roof? Ah, de fapt nu, uite, la roof se lungește asta. Să lăsăm așa mai lungă. Motorul putem să-l turnăm. Frânele la fel. O coborâm puțin. Competition. Stock. Competition vrem. Și cam atât. Oh, gagică aceea a spus că îi place mașina noastră. Da, se vede o îmbunătățire. Ia să vedem interiorul. Dați-vă mă la o parte. Mamă, dar ce stabilă e pe viraje. Foarte stabilă pe viraje. Și nu pierzi controlul cu ea când virezi maxim. Ia să vedem aici virajul. Oh, oh, cât de bine am trecut printre ei. Până aici. Avem roll cage acum, nu avem ce să pățim. Roll cage-ul ăla, cușca aia din interior, adică, are rolul de a proteja mașina în caz de accident, mașini de curse. Nu se deformează caroseria mașinii și interiorul rămâne intact. Nu mai știu pe unde e autostrada. Bun, asta a fost a doua, un BMW, îl găsiți și pe ăsta în descriere unde îl puteți descărca. Acum avem tot un BMW, văd. Un M6. Oh, ce sunet. Este interiorul. Imediat o să încep să-l și tunez, să vedem ce putem să-i punem. Hai să ne ducem la meniu. Avem stock. Nu, armura nu ne interesează. Race suspension. Asta nici atât. Race transmission. Race brakes. Facem asta așa. Aici nu putem roof nimic. Se pare că asta nu merge tunată. Nu avem ce să o tunăm. Nu, doar motorul și celelalte componente. Frâne, suspensie și nu mai știu. Și cam atât. Nu e foarte rapidă. Vechitura aia de mai devreme era extraordinar de rapidă. Asta nu e așa rapidă. Și nici pe control nu este extraordinar. Intră destul de ușor în drift. Dar față de cea de mai devreme, asta arată foarte bine. Cred că i-am schimbat claxonul. Ai de capul meu, ăsta nu a auzit nimic. Nu a auzit că vine un clown. Un clovn. Hai să trecem la următoarea. Da, văd că se face noapte. Încercăm pe zi. Totuși să rămânem pe zi. Și avem un Mercedes. Red Pig AMG. Cred că nu a scris bine. Mai încercăm o dată. O tărăboață veche. Dar arată bine, îmi place. Și îmi place cum sună motorul. Are și turbo, văd. Hai să o turnăm puțin, să vedem dacă merge. De fapt, eu am văzut o altă culoare avea. Hai să o mai spunem o dată, că s-ar putea să apară acum cum am văzut eu pe internet, cum arăta poza. Da, asta era.
Deci dacă nu apare cum e acolo, mai trebuie să o spuneți odată sau cred că merge chiar de aici să o schimbăm. Ia să nu avem ce să-i facem. Nu prea avem ce să-i facem. Nu merge nimic. Nici roof. Engine merge sigur. Race brakes. Race transmission. Suspensia. Punem în competiție. Și hai să vedem cum se comportă. Interiorul e clasic. Ceva lemn. Mamă, ce frumos se aude. Și arată destul de bine ea. Și ce roz gros are. Late. Nu cum se aude eșapamentul. Oh, și ce de faruri are. Să vedem cum se văd noaptea. Ne ducem, schimbăm pe noapte. Da. Dă-te-mă la o parte. Mamă, dar ce mișto se conduce. E greoaie, într-adevăr, pe viraj. Face mult balans. Dar e ce trebuie. Îmi plac foarte mult mașinile astea vechi. Și puțin tunate, și acum arată asta, e senzație mașina. O să găsiți linkul și la asta în descriere. O, am pierdut controlul. Hai că ajungem la autostradă în cele din urmă. Mamă, dar ce cauciucuri late are. Unde e coborârea pe aici? Oh, da, pe viraj. E varză, praf. Așa are un claxon de vapor. O să de tir, nu de vapor. Dar uite ce se duce. Uite de bătrânică, merge perfect. ...200 aproape. Ia să vedem, prinde 200. 196, 97, 98, hai, 2 km. 99, 200. Uite că s-a dus și mai mult. Oh, chiar se duce, uite. Acum suntem puțin la vale, e normal să prindă viteză mare. Și abia acum a schimbat în treaptă superioară. Deci îmi place la nebunie cum arată mașina asta. Și mai ales cum sună. Acum o să avem tot la fel o vechitură din asta. Este un Mitsubishi. Mașină de drift asta. Din ce am văzut eu. Da, drift. La greu. Și are farurile ridicate, se coboară și se lasă în interior acolo. Uite cum se ridică. O să rămân pe autostradă, că aici le testăm cel mai bine viteza. Hai să vedem dacă putem să o tunăm puțin. Oh, ce prostă pe frână. Are ABS? Parcă se bloca roțile când nu puneam frână. Ia să vedem. Uite pe... A, da. Are ABS. Vechitura asta din 88 are ABS. Roțile se blochează... Așa intermitent, uite. Hai să dăm puțin pe margine aici, să vedem ce putem să tunăm la ea. Dacă putem. Le ducem la aici. Armură nu ne interesează. Suspensie. Punem sport. Race. Race. Engine. 4 roof. Nu avem ce să-i facem. Deci nu merge. Nu merge nimic să-i schimbăm. Deci asta așa va merge. Hai să că la mașini vechi, asta e așa și așa. E că e mașină de drift. O să faci drift cu ea. Wow, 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 wow. Mamă, ce petachiu a făcut. S-a speriat grav ăla. No, nu mai pot să plec cu ea. E jaf. Parcă am simțit-o. Și următoarea mașină, ceva interesant. O avem aici. Imediat să-mi aduc aminte cum se numește. Nu, așa se numește. Este un Lamborghini. Un Lamborghini, după cum vedeți, nu vine cu toate chestiile instalate pe ea. Pentru că
trebuie modificată și o să intrăm aici la meniu. Nu mai știu exact pe unde era, dar avem undeva aici să o facem cum trebuie. Cred că pe aici era. Uite aici, la left wing. Îi lipseau niște părți din caroserie. Hai să o și tunăm dacă tot am intrat. Nu cred că avem ce să-i facem în afară de chestia aia, să apară toată mașina să se vadă. Putem totuși să-i schimbăm motorul, frânele, race și cam atât. Ia uite cum arată. Să vedem interiorul ăla acum. Nu prea vrei să conduci? Asta e toată chestia. Are un display din ăsta, un afișaj electronic pe bord. Multe eșapamente aici, țevi de eșapament. Se vede aici Lamborghini, scrie pe ea. Deci că e o mașină, nu știu dacă există mașina asta, sincer. Am văzut că era unul din modurile nou instalate. De fapt, apărute. Nu vezi nimic, vezi la 2-3 metri în față. Hai să mergem așa. Dacă mi-apare cineva în față, acum nu pot să levit. Asta a fost noroc. Și viteză... Greu prinde 200. Mai repede prindea Mercedes-ul ăla vechi. Lumini nu avem. Cât am dat în ele să se aprindă nume. Dar e extraordinară pe viraje. Oh. Virează ușor, dar dacă îi pierd controlul, greu o redresezi. Hai să vedem la viteză mare se redresează sau nu ușor. No, e foarte agilă ea, dar în momentul în care îi pierd controlul nu mai poți să o redresezi. Stă bine pe accelerație. Și cam atât. Totuși, aș vrea să testez o altă culoare, să vedem dacă nu mai avem. Unde avem noi culorile pe aici? Putem să-i punem turbo. Ia. Nu putem să-i facem nimic. Nu. Cred că culorile sunt mai în spate. Uite aici. Culori black. Roșu. Cromat. Ia, astea sunt cromate culorile de aici. Na, nu avem ce să-i facem. Metalic. O lăsăm așa roșii. Nu putem să o modificăm. Toate că mi-aș fi dorit să o modific, să-i mai pun un eleron altfel, să fie mers. Dar se pare că cel care a creat modul a vrut să o lase doar așa. Parcăm frumos cu spatele. Foarte agilă. Deci e așa agilă. Ia să vedem. Oh, dar ce joasă e. Ia uitați-o. Da, cam asta a fost modul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!